dragii mei! Hai, duc Cosmin Sele și aici cu hangerul fără teacă și cu norocul la purtător. Calul l-am legat în parcare, poate mă ajută totuși unul dintre colegi cu un braț de fân, vă rog frumos, mulțumesc foarte mult. În rest, fiți pe pace, sunteți în siguranță. Am pentru voi doar gânduri bune. Singurul gând rău i l-am pus băncii și are legătură cu cu sutele de mii. Mai ales că azi se alătură cetei noastre un nou și curajos membru, Călin Șerban, instructor de kitesurfing. Mulțumesc! De unde vii, Șerbane? Vin din Brașov. Acolo faci kitesurfing? Da, da, pe munți. Pe munți. Nu că se poate și pe câmp cumva, da, cu o placă. Snowkite. Snowkite, aha. Snowkite, da. Bine, se poate practica oriunde, nu numai pe apă sau pe zăpadă, și pe o plajă, și pe aerodrom. Ia uzi, foarte interesant. Dacă schimbăm echipamentul, placa. Am înțeles, am înțeles. Călin sau Șerban, cum îți Călin. Spun? Călin. Călin. Bine, Călin, bine ai venit. Ești într-o interacțiune ca să le liniștim? Cum? Ești într-o interacțiune ca să le liniștim pe doamne, domnișoare? Câteodată, da, vin când încă. Nu! Se mai întâmplă. Dar avem, avem timp să discutăm, așa, nu? Așa e, cum se spune la nu mie. Nu e despre mine astăzi. La noi în Ardeal, pățăști. Așa, pățăști. Așa, da. Îmi place sacoul tău, poate mi-l împrumut la un moment. Mulțumesc foarte mult, cu mare drag. Haiducii nu prea țin cont de legi, dar eu am o slăbiciune pentru cele ale doamnei avocate Eugenia Bobe. Am doar respect pentru dumneaei și n-aș îndrăzni să o atac nici măcar cu o întrebare. Măi, Andrei Popa, văd că ai schimbat tactica, dar te cunosc prea bine. Știu ce-ți poate pielea. Pielea? Vai de cap, de unde știți, doamnă, că doar nu umblu cu pieptul dezvelit, adică chiar port tricou de fiecare dată. Am înțeles, pe verde, pe puțin roz, am înțeles. Bun, nici când sunt pașnic se pare că nu mă iartă doamna avocat. Lasă că am eu un aliat extraordinar care e cu mine tot timpul, inteligența artificială, care se pregătește să ne spună numele haiducului de astăzi în 3, 2, 1... Simionescu! Bună! Derus! Bine ai venit, Ana! Bine v-am găsit! Ce faci? Uite, foarte bine acum că vă văd de aici. Da? Și că mi-a spus și melodia asta super frumoasă. Este melodia mea, nu neapărat preferată, dar de suflet. Am auzit, de fapt a apărut prima oară la campionatul când am participat la calificări. Când eram în Rusia la campionatul mondial și noi n-aveam Wi-Fi și stăteam la ușa rusoaicelor, la holul lor și ne chinuiam să ne conectăm la Wi-Fi-ul lor și o ascultam și de atunci o știu și îmi place foarte mult. Mi-a dat un vibe foarte bun, mulțumesc! Bun! Pentru cei de acasă, să le spunem că ai fost capitanul naționalei de volei a României. O perioadă de? În clasa 7 până la 19 ani. Mamă! Nu mai știu. Și acum ești antrenor de volei? Da. Da. Ai și o echipă de senioare, cum ar veni, de... De juniori. Să... O echipă de mini-volei, sunt copii. Asta da, dar mai ai... Da, este echipa mea de suflet, ne vedem în fiecare joi. Este de amatori, da. Asta este categoria, pentru că ne-am retras din performanță. Și bineînțeles participăm... la turnee, din taxa cărora vom ajuta oamenii aflați în nevoie, mai exact persoane cu dizabilități. Oh. Oh, da. Bun. Vorbim de echipa ta, de juniori. Da. Da? Da. Cum se numește echipa? HV Junior. Cum? HV Junior. HV Junior. Da. Baftă, fete? Mulțumim, fete, da. Fete, vă salut! Pa, baftă, baftă multă! Să revenim la Naționala României. Cum a fost pentru tine să fii capitanul naționalei? A fost foarte bine. Am fost foarte mândră. Eu venind de la Iași, a trebuit să mă lupt chiar cu fetele din București care au venit de la echipele titrate. Mari. Da, CSM, Dinamo. Și am reușit să mă impun. Am fost plăcută de antrenori, am avut atitudinea potrivită și am fost aleasă. Foarte tare. Te felicit. Te felicit pentru tot ce ai făcut și sper ca echipa ta de junioare, HV Junior, să ajungă campion național. Da, asta îmi doresc eu foarte mult. Le salut și le pup pe toate.
Știm despre tine că ești pasionată și de cântat. Da, îmi place. De unde pasiunea asta? Nu știu, mă face să mă simt bine. Acasă cânti? Cam tot timpul. Da? Prin casă? Da, da. Și la birou. Și la birou ce lucrezi? Sunt inginer. Lucrez în domeniul construcțiilor civile. Și facem proiectare. Lucrez într-un birou de proiectare. Oho. Da, deci cu asta ești și inginer. Mă ocup, da, din asta trăiesc practic, cu asta mă întrețin. Și inginer și antrenez o echipă de junior și mai și joci la o echipă de amatori. Să nu pierd contactul cu ce îi place sufletului meu. De asta fac, merg la să mă văd cu echipa de amatori. Extraordinar. Felicitări. Și ești și căsătorită. Da, sunt și căsătorită, da. Proaspăt căsătorită. Proaspăt, da, așa este. Eu n-am ajuns. Știu. Da. Știu. Cu zică îmi scapă, cum îl cheam, cu zimă. Vlăduț? Vlăduț, așa, tipul da, ăla Vlăduț. Mai. Da, da, acela. Tipul ăla mai da, da, da. E aici? Da, este aici. Unde ești, Vlăduț? Unde? A! Salut! M-am prefăcut, știi că știam cum te cheam. Vlad Simionescu, Doamne ajută să te califici la Olimpiadă, să te vedem la televizor. Doamne și să ne bucurăm și să ne mândrim cu tine, Vlad. Da. Spune-mi ce ai face cu 200.000 de lei. 200.000 de lei, să vedem. Aș călători. Ai călători? Da. Bravo. Aș mai merge încă o dată în Australia, mi-a plăcut foarte mult. Da? Da, foarte mult, cel mai mult mi-a plăcut în Australia. Pe bune? Da. Unde ai fost în Australia? În Perth, în Nord și în Sydney. Bă, uite, m-aș duce și eu în Australia. Da. Mă gândesc merită. Acum. Chiar merită, nu mă așteptam. Bun. Ana Maria, ai auzit de haiducii lui Șapte Cai? Da. Da? Noi avem da. Șapte runde. Știu, da? Știu. Bun. Între ele ne sună Potera, adică domnul Bancă. Da? Cum facem să primești cele mai bune oferte din partea Poterei? Eu aș fi vrut să-l încânt, dar el nu mă vede, vorbește doar cu tine. Așa că o să încerc eu să mă orientez. Aude, să știi. Știu că mă aude, dar... Da. Nu pot să-i cânt. Dar te vede. Te aude și te vede. Da, dar voiam să-l văd și eu pe el ca să pot să... Și eu mi-aș dori. Bun. Deci, ce facem? Eliminăm roșiile? Da, toate roșiile. Și o Ai parte. Un target? Un target? Aha. Sincer, nu. Nu. Nu m-am gândit. N-am niciun tipar pe care să merg. O să mă orientez, nu știu. După? Ce-ți după voi și după mine cel mai mult o să mă orientez. Perfect! Prima rundă! 6 cutii! 6 cutii... O să încep cu cutia numărul 15. 15! Gabi și Haime. Hai, Haime! Haime, stai un pic! Cum ai ajuns în România, Haime? Cu... Avion. Nu, serios, cum ai ajuns în România? Cu muncă. Cu muncă? Am trimis CV-urile la orice companie, tac, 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 timp de luni și la un moment dat o companie a acceptat să... Dar de ce ai ales România? Așa s-a întâmplat. Eu cred că eu nu am ales România, România m-a ales pe mine. Păi da, tu ai trimis CV-urile în România la companie. Toată țările, adică a, și Canada trimis și... Doar. Da, ai da. Trimis peste tot. Da. Și de cât timp ești aici? 6 ani. 6 ani. Minunat. Da. Ești analist? De date. Analist de date. Da, dar eu, de fapt, de profesie, sunt medic veterinar sau tehnist, dar eu nu pot să profesez aici ca medic veterinar, pentru că sunt din afara de Uniunea Europeană și... Trebuie să-ți echivalezi diploma. Da. Uh-huh, uh-huh. Și asta înseamnă să nu mai lucrez de timp de un an și asta înseamnă să nu mănânc timp de un an și nu prea pot. E cam greu. Corect. Prima cutie din această rundă. Hey! 25.000. Bun. Următoarea cutie. Să vedem. 8. 8, Lorenzo Lamas. Robert Manea. Ai mereu cuvintele la tine și ca sport, de la sportiv la sportiv mă bucur să întâlnesc așa un om deosebit. Mulțumesc. Sper să sport aici noroc, să mergi acolo unde vrea și soțul.
La Paris să-i vedem pe amândoi. Da. Să duceți drapelul cât mai departe și cu echipa ta și pentru el. Doamne ajută. Hai România, nu? Hai România! Mamă! 75.000! Ce ai făcut, mă, Ana? Ce, te uiți la soț? Da. Hai, lasă! Mamă, ce ai făcut? M-am concentrat. Back in business, back in business. Da. Hai să scoatem roșii acum, te rog. Da, da, hai să scoatem roșii. 12. 12. Ioan. Eu am o întrebare. Te rog. Hamonul se potrivește cu pălinca? Da. Pardon. Și întreb asta pentru că nu vreau să deschid acum cutia ta, vreau să deschid pe cea cu numărul 7. Hopa! Te rog, Flavius. M-ai luat prin surprindere, Ana Maria. Și pe mine. Ce să spun, mă bucur tare mult să te cunosc, când ne-ai strâns și ne-ai unit aici în platou pe toți, cât și în spatele acestui platou. Sper ca această cutie să fie cu cel mult 900 de lei și să dea Dumnezeu să reușești în tot ce ți-ai propus. Hai să vedem, hai să vedem, haide! Nu se poate! Te am, te am! E a patra oară! Da, cred că a cincea s-ar putea să fie. E a cincea oară? Cred că a cincea. A patra! Da, da. Flavius! Bravo, Flavius! Da? Bravo, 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 cum bravo! Cum faci? Am constatat următorul lucru. Eu sunt de părere că în momentul în care toți trecem de preselecții, rânduiala e acolo sus pentru da. Fiecare în parte. Corect, corect. Da. Și de aici bun. Mergem la loto, ca să știi, da? Mai avem 3 cutii în această rundă. Da. Cutia numărul 5. 5, 5, 5. Ce faci, Daos? Ce să fac? Cum? Noi cum? Ne cunoaștem... Cum i-ai zis? Daos. Daos? Daos, e numele de la... O să vă detalieze el acum. Te rog. Noi facem parte și dintr-o asociație culturală de reconstituire istorică pe perioada getodacică. Aha. Ana Maria împreună cu soțul ei, Vlăduț Simionescu, da. Și ne cunoaștem. Și vreau să spun că o admir foarte mult. Este o sportivă plină de ambiție. Mi-am pus da. Și tricou cu un simbol getodacic, scutul wow. de la Piatra Roșie. De asta te-am ales. Sper să te-am văzut. Îți poarte noroc. Te-am Doamne văzut. Ajută! 2500 de lei. Hai înapoi pe roșu, înapoi pe roșu. Mai avem e două bine. Cutii. Mersi. Mersi, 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 mersi. Cred că m-am hotărât. Te-ai numărul hotărât? 3. Marcela. Draga mea, mult noroc. Te rog. Mulțumesc. Yeah! 7500. Hai bine, pe bine, roșu. Bine, bine, haide. Ultima cutie. Mm-hmm. 16. 16. Ileana! Bagă! Ileana mi-este foarte dragă, am stat cu ea multe seri la rând. Mă simțeam puțin rău la un moment dat, mă durea gâtul destul de tare și Ileana mi-a spus, de panica merg în cameră, ți-aduc o sticlă de lapte de măgăriță și îți dau. O să te faci bine. A doua zi, ghiciți ce? Bineînțeles că n-am mai avut nimic. N-am crezut, dar am zis să încerc. De asta ai și cântat, de la lapte. Nu, de stai, chiar așa? Da, nu exagerez. Mai ai lapte de ăsta să... Pentru pratina. Am înțeles. Spune-mi, te rog frumos, cât costă? Ești producător, tu și, da. Și vinzi, nu? Păi, da, eu vând. Nu mai vinde nimeni altcineva. Adică nu dau în retail pentru asta că zic. Laptele e foarte sensibil. Are o perioadă de maxim 7 zile de valabilitate la 2 grade Celsius. Eu nu-mi permit să-l duc în magazin și să-l țină ăștia pe raft 6 zile și așteptează să-l cumpere omul gata expirat. Deci da. E ilogic. Eu îl dau în ziua în care e mult, explic la oameni cum să facă, cum să procedează, dacă tușește copilul, cum să-i deie, dacă au alte probleme de sănătate, dacă vor să facă doar o cură pentru imunitate, pentru că e un produs foarte... rar, să zic așa, adică nu există foarte mulți producători în România și lumea nu e educată, nu știe cum să folosește. Am înțeles. Te rog. Ana, domnele ne ajute, cum zic eu. Haide, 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 haide. Bună! Să vedem, să vedem. Hai, hai, hai. Hai, hai. Bine, mă! Mulțumesc! Bravo! Te rog! Ana! Do-
Doamnele ne ajute, cum zic eu. Hai. Mamă, 20.000 de lei. Ana, ce-ai făcut? Am încheiat prima rundă, ai scos doar o roșie. Da, se mai întâmplă. Mai avem 50.000, 100.000 de lei. În regulă. Da, ofertele nu o să fie foarte mari acum. Eu. Cel puțin acum nu o să fie mare. Eu. Bună seara, domnul Bancă. Vă rog. Da. Bine, mulțumesc. Oferta este de 1110 lei. Batem palma? Nu batem palma. Nu batem palma, mergem mai departe în runda a doua. 4 cutii. Eu tare mult aș vrea să aud ce are de spus numărul 23, pentru că este nou în concurs. Da. Și știu că nu sunteți de acord cu mine, nu-i așa? De ce? Da. Dacă așa? Cei nu. Noi au sume mari, nu? Da. De data asta nu-i așa. No. 23. De cât timp ești instructor? Practic, kitesurfing-ul din 1998. Practic, sunt pionierul României în kitesurfing. Wow. Dar am devenit instructor după 2001. Unde ai descoperit tu kitesurfing? Noua Zeelandă, Australia. Eram pe vas de croazieră. Ai lucrat pe vas de croazieră? Da. Mi-a plăcut să călătoresc tot timpul și când am văzut, practicam sporturi similare, prealabil, cum ar fi snowboard, wakeboard, ski. Și când am ajuns în Noua Zeelandă și am văzut pe apă, îmbinate două sporturi total diferite, alunecarea pe placă cu zborul, am zis, e ceva incredibil, trebuie să fac. Am venit în România. Ce ai zis? Da, nu știa unde nimeni ce aia, când ziceam de kite, ziceau, mă întrebau, ce cai? Internetul, stăteam o jumătate de oră, abia mergea, deci n-aveam de unde să iau informații și m-am chinuit. Încet, încet să descoper sportul ăsta. Tare, bun. O să mai descoperim lucruri despre tine. Te rog, prima ta cutie. Să fie cu noroc. 10.000. Ok. Încă am 100, e bine. Vai de capul meu ce ai făcut acolo. Bun. Încă 3 cutii. Ia să vedem. 3 cutii. Păi, deci mai avem 11 roșii. De ce dă bine? Adică ar trebui să trecem pe roșu ca lumea, nu? Da. Mă gândesc. Trebuie să... Hai să spargem ghinionul și să deschidem cutia numărul 13. 13, Monica. Sper să fie, să nu fie ghinion. Mulțumesc. Și să fie pe linia roșie, da? Hai. Roșu e. Haide. Ah! E bine. Am mai scăzut. Încă 2 cutii. 20. Te rog, Cătălin. Mult succes. Hai de capul meu, nu cred. Deci nu cred că-s 15.000. Următoarea cutie. Hai. Mergem mai departe, haideți. Nu, trebuie să trecem pe roșu grav. Da, grav. 22, hai că văd că ești fiert. Haide. Hai, Florin. Hai că te iubești. Curaj. Rău, hai. Anamortex. Așa e. Vezi ce deschis, colegă. Vezi ce deschis. Nu pot să-ți spun nimic, nici de rău, nici de bine. Omul e acolo. Băi, m-am distrat la nunta voastră tare de tot, dar știa ce mă deranjează și mă enervează cel mai tare? Cred că eu sunt factorul ăla când la hor mai este o horă mai mică. Că la mine nu se închide niciodată hora aia, frate, de rău, mă duc așa. Se face ca un U tot timpul, știi? Și ăia dansează și când se mă prind, se dau și ăia. Băi, amici, nu vor să danseze tare. Așa au fost și la nuntă la ea. Ai fost la nuntă, să înțeleg. M-a omorat ăla. Ana, n-am ce să mai zic. Mortex, cutie bună și dăm înainte, da? Da, hai, băieți. Haide. Bună! Dar ce, de la ce asta? Mortex sau cum Mortex? Ai?
Dar dacă omoară oameni, Mortex. De la soțul meu. Nu s-a chinuit mult. Mortex, Ana Mortex, simplu. Am înțeles. Soții Mortex. Da, soții Mortex. Păi l-avem pe mongolul, profesorul de așa. Avem, avem, avem. Da, vă rog. Da, da. Bravo, mulțumesc. A doua ofertă pentru tine, 1810. Batem palma? Nu batem palma. Nu batem palma, mergem mai departe în runda a treia, 3 cutii. Soții Mortex. Oare, iată-mă. Vai de capul meu. Vina lui. Ai mai pus porecle pe aici, Florin? Da, tot. Toată lumea are porecle. Abia aștept să vii aici, să ne luăm de toți. Te rog. Să vedem, să vedem. 21. Claudiu. 21. Îmi pare bine că te-am cunoscut, ai o energie foarte bună, apreciez sportivii, te felicit și sper să-ți îndeplinești visul. Și aici să ai o sumă roșie. O să fie roșie, trebuie să fie roșie. Hai. Bine, mă! Bine, mă! Hai, next! Mulțumesc, Claudiu! Încă două roșii! Să vedem, să vedem. Daria Puiu! Numărul 4. Daria, de unde pasiunea pentru muzică? Pentru muzică, Doamne, dar nu mi-amintesc de mine neștiind de muzică. Din casă, clar. Adică? Pentru că părinții mei amândoi cântă. A, da? Da. Nu te face că nu știi. Cum o cheamă? Păi cum o cheamă? Da, Crișan, Cătălin, exact. Crișan. Ia mă și exact. Cu mine. Serios? Da, că pleci. Ești fata lui Cătălin? Da. Mamă! N-am știut. Hai că m-am emoționat. Ce onoare, ce onoare că stă lângă mine. Wow. Îți jur, da. N-am știut. Așa că sângele apă nu se face. Da. Wow. Da. Ce tare. Salutări tatălui tău. Wow. Da. Hai să cântăm amândouă dacă pleci. Hai, dacă pleci. Știi. Dacă pleci, vreau să fim cu tine. Dacă pleci, ia-mă și pe mine. Dacă pleci, n-ai să poți trăi cu tot ce-a fost și nu mai vrei să știi. Hey! Dacă pleci, hey! Ia-mă fi pe mine. Dacă pleci, vreau să vin cu tine. Dacă pleci, n-ai să poți trăi cu tot ce-a fost și nu mai vrei să știi. Vreau să pleci cu o sumă foarte mare și e clar o sumă roșie la mine. Bun. Mi-am frecat și mâna stângă, deci e cu bani la tine astăzi, da. Nu că aș fi superstițioasă, căci că sunt hipnotizată, nu hiper. Da. Wow. Nu cred, băi, nu cred că sunt 50 de mii, nu cred. Nu-i nimic, nu fi supărat, eu nu sunt hai, supărată. Hai, ultima cutie. Hai, până la capăt, trebuie să mă ajutați, haide. Suta de mii contează. Valeria, haide. Valeria. Hai, Valeria, încântă-mă. Hai. Păi este o femeie, deci eu când am văzut-o prima dată, deci nu-mi venea, cred că există pe pământ așa tip de oameni, așa... Așa înalți. Da, și dar nu înalți, dar uite la ea, e fenomenală. Deci ești, Doamne, și când l-am mai văzut pe bărbați, am zis, mă, ăștia doi, frate, nu-i uiți niciodată. Da, familia Mortex. Ești, na, ai un spirit de-a fi. Roșu, mă, ce facem aici? Adică asta, roșu, gata. Roșu, roșu, gata, haide. Bine, mă! Te pup, mulțumesc. Bravo. Am încheiat runda a treia. Bravo. Bun, bun. Aveți acasă costume ce tot ați, ce ai și tu. Da, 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 da. Pe dar Vlad ale lui sunt mai impresionante, normal. Mai impunătoare, mai complexe. Normal, el e oricum, na, îți dai seama. Da. El e bărbatul în casă, avem. El gătește, el... Avem. Da. Nu? Am greșit? N-ai greșit, ai zis foarte bine. Gătește și încă o face foarte, foarte bine. Da? Ce preparat? Cel mai, cel mai bun preparat al lui Vlad. Da, o clipă, vă rog. Face un fel de friptură la tavă, dar nu pot să vă explic exact cum e, că nici nu știu ce are în ea. Este superbă. Adică? Păi ce are în ea? Carne de porc, dar nu știu cum o pregătește. Nu știu să vă zic detalii. Da? Da.
Ah, da. Am înțeles. Și Vita știe să o facă super bun. Eu nu mâncam Vita până să fiu cu el. Chiar nu. Uh-huh. Dar de... Domnul Bancă, spuneți-mi felul preferat de mâncare. Vita. Uh-huh. În sos de piper. Am înțeles. Well done, medium sau mediu. Am înțeles. Bun. Spuneți-ne și nouă oferta. Da. Mulțumesc, sănătate. A treia ofertă este de 2450 de lei. Batem palma? M-am gândit puțin mai bine. Și tu ești sigur că vrei să batem palma? Eu nu, n-am. Ești sigur? Vezi că te bate. Eu doar te întreb. Dă-te mai spate. Nu o să batem palma. Nu batem palma. Te iert de data asta. Mergem în da, patra. Ești iertat. Florin mi-a zis că mă iartă de data asta. Dar eu n-am făcut nimic, adică... Da, dar știi cum e mesagerul? Nu te regăsim cuvinte. Ce? Nu? 19. 19. Alexandra, comi meta. Ana, îți doresc mult succes. Și știi vorba aia, vreau să vezi roșu în fața ochilor, da? Gândește-te că vrei să vezi roșu în fața ochilor. Mult succes! Bine, mă, un leu, mă! Bravo, iubita mea, bravo, bravo, super, bravo, mulțumesc! Încă două cutii. Da, ai mei sunt cu mine. Da. Ia să vedem, mai Cosmin, ești de-al meu sau nu ești de-al meu? Numărul 1! Eu așa mă consider. Numărul 1! Eu așa mă consider, să știi. Mult succes! Colegul meu de bancă acolo, el cu Flavius. Ana, zorile se vasă. Te ascult, Cosmin. Băi, aprigă, aprigă moldoveancă, n-ai pomenit, frate. N-am știut că ești pasionată și tu și Vlad și acum văd și pe Andreas de zona asta antică, să spun, getodacică. Reconstituiri. Da, reconstituiri istorice. Noi chiar facem spectacole și îl văd pe Vlăduț așa... Da, să vezi ce... Cu falsul. Să vezi ce costum frumos. Să vezi ce costum. Da, deci cu sică, cu tot. Buzunar. Da. E interesant, e frumos că reconstituirile astea sunt în continuare puse pe afișul cultural, pentru că oricum istoria noastră începe ușor-ușor să se piardă și măcar prin genul ăsta de manifestări să le mai vedem. Cu toate că noi, cascadorii, suntem un pic în conflict, dar nu un conflict vrut. Noi suntem pe partea artistică și când vrem să ne aliem cu cei care fac reconstituiri istorice, zic, nu, că noi trebuie să arătăm așa, cum se dădea cu Falxul, cum se dădea cu Gladiusul, cu Scutul, da, cu nu știu ce, cu formațiile lor, de nu știu. Noi suntem mai pe spectacol, mai pe show, da, mai pe acrobatică, artistică și nu prea ne înțelegem din punctul ăsta de vedere, dar sper că în viitor să colaborăm. Să vă uniți forțele. Te rog, exact, cutia cu numărul 1. Mult succes. Mulțumesc. E numărul meu norocos. Și ție. Sper să vie și la tine. Nu cred, bă, băiatul de 12.500. Mersi, mai departe. Ultima cutie. Să vedem. Speram să nu mă alegi. Zoro, de ce sperai să nu te aleg? Că nu vreau să-ți deschid cutia. Nu vrei să deschizi cutia? Da. Bun, mai așteptăm atunci. O să merg la numărul 24, Alina. Make-up artist. Și mie îmi place foarte sunt mult. Sunt make-up artist, să știi, dar am fost și eu în zona asta de sport. Nu am făcut volei, dar am făcut 4 ani handbal. Și știu ce înseamnă să ai și un antrenor care este implicat, dar și unul care este mai puțin implicat. Și așa cum te-am cunoscut eu pe tine, sunt convinsă că elevii tăi sunt atât de norocoși că te au. Și eu sper din suflet să am aici o sumă roșie, pentru că tu meriți ce e mai fain. Hai, Doamne, hai să ajută. Vedem. Bine, mă, 700 de lei, bine. Am chiar unda a patra. Pe panou mai avem 6 sume roșii, 2 sume galbene. Dar suta de mii este acolo. Să mai vină o ofertă din partea băncii. Hai să vedem. A fost runda a treia, nu? A patra, pardon. Patru. Da. Da. Bun, mulțumesc, sănătate. A patra ofertă este de 4.000 de lei. Ok. Batem palma?
Nu batem palma. Ah, doar o strângem. Nu batem palma și mergem mai departe în runda a cincea. Sunt inginer, mă salut cu bărbații tot timpul și îmi place foarte mult. A, da? M-am te antrenat. Salut cu bărbații? Da, tot timpul, da. Da, da, dați mâna? Da, da, da. Și face foarte deosebit de mare plăcere. Trei cutii. Trei cutii, trei cutii. Să vedem. Când eram mică, da, aveam o păpușă lambada. O iubeam foarte, foarte, foarte tare. Au fost păpuși lambada? Da, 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 am avut și eu. Da. Și când am văzut-o pe Samara, prima oară când a intrat în competiție, fix la păpușa mea m-am gândit. Atât de mult am iubit-o, nu știu unde a dispărut. Samara, numărul 14. Adică, cum păpușa lambada? Ea dansa așa? Cum? Da, dansa, dansa. Și se mâna cu tine. Ah, ce drăguț. Te rog, Samara. Succes! Bine, mă, 20 de lei! Mulțumesc! Next! Next! Eu zic că back in business. Hai! Da, da, da. Suta-i acolo. Numărul 18. Doamna Dana. Dana. Wow. Ea este Dana. Colega mea. Și vreau de seară să dansez cu ea. Ea este Dana. Bravo, Dana! Te rog, Dana. Ana, ai o energie extraordinară. Îmi place foarte mult de tine. Ai o putere care mă duce la o zeiță războinică. Ești acolo peste tot. Puterea este în tine. Îți doresc succes. Și eu știu, pentru că am lucrat cu copiii, pentru a lucra cu copiii este nevoie să te transformi într-o autoritate iubită. Sunt convinsă că tu asta ești. Să vedem să fie o... Haide. Nu cred. Mamă, deci nu cred. Nu-i nimic. Nu-i nimic, asta este. Haide. Hai cu energie. Haide. 100.000. Bun. Nu, mă, ce-am avut și ce-am pierdut. Dă-i. Exact, numărul 12. Hai să terminăm treaba, dacă tot am început-o. Acolo, te-ai sucit acolo, uite. Să vedem ce era acolo după ce te-ai sucit. Hai, Ioane. Curaj. Dacă e 5.000 de lei, plec din emisiune. Ce luat din... De ce lei? Bun, știam din prima. Haide să vedem. Hai. Joci cutia cu numărul 25? M-am încurajat sau nu m-am încurajat? Hey! Asta aștept! Hai! Bine! Bine! Hai, Ioane! Curaj! Dacă e 5.000 de lei, plec din emisiune. Nu, pleca, mai stai. 500, uite, 500. Am încheiat runda a 5-a. Mai așteptăm o ofertă. Da, foarte ciudat acest joc, foarte ciudat. Da. Nu mă așteptam, jur, nu știu, nu s-a întâmplat niciodată așa. Niciodată, în 3 sezoane, nu am pățit să fie așa. Da, vă rog. Da? Normal. Mulțumesc. Oferta e mică, îți dai seama, 3 cifre, da, 750 de lei, mm-hmm. 760 de lei. Nu batem palma, mergem mai departe în runda 6, deschidem două cutii, fără frică. Da. O să mă întorc la 17, că iar am o treabă neterminată. Da. La Zoro. Noi îi spunem Zoro. De ce îi spunem Zoro? Spune tu. De ce spun Zoro? Cui mai spui tu de Zoro? De la scrimă. Fratelui tău. Fratelui meu, care și el face scrimă. Fratele meu este mai mic decât mine cu 2 ani și este în lotul olimpic de scrimă României. Este foarte, foarte, foarte bun. Îl pup și îl salut și îl iubesc de nu mai pot. Doamne ajută! Și vorbeam de Paris, de Olimpiada de la Paris de vara aceasta. Să știi că și el este în cărți și el s-ar putea să se califice și mi-aș dori foarte, foarte tare să merg la Paris să-l văd și pe soțul meu și pe fratele meu. Aș fi cu adevărat fericită. Toată familia. Un rând de aplauze pentru ei, vă rog! Te rog, Zoro. 50 de lei. Știam din prima.
Deci te-ai răzgândit la 50 de lei, te-ai răzgândit la 500 de lei. Nu-i nimic, nu-i nimic, nu-i nimic. Ultima cutie din această rundă. Ultima cutie o să fie cutia cu numărul 9. 9. Răzvan. Răzvan. Haideți să vedem. Hai. Te rog. 250 de lei. Am încheiat și runda 6-a. O să mai crească oferta, probabil. Și avem, bineînțeles, și cutia cu numărul 25, care da, îți poate dubla suma sau îți poate aduce bonus. A făcut minuni 25 în sezonul ăsta. Chiar a făcut minuni. Da. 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 Bine, mulțumesc. Așa se ofertă 1600 de lei. Nu bat palma, clar. Mergem mai departe, da? Runda 7. Da. Deschidem o singură cutie. O să deschid cutia cu numărul 11, Tibor. Numărul maestru, Tibi. Ai o personalitate efervescentă și, cum au zis și colegii mei de platou, ai un talent extraordinar de a aduna oamenii la oaltă. Ești un liant pentru ei, legi prietenii. Și îți doresc mult succes în continuare. Îmi place că te ocupi de copii și cu siguranță nu este foarte ușor, pentru că e greu să lucrezi cu adulții, dar păi cu copiii. Asta înseamnă că ai și multă răbdare. Deci ești o persoană minunată. Te rog, Tibi! Sper să, să fie în ordine. De ce lei? Bine, bravo, Tibi! Bravo! Bravo! 100 de lei! Bun! Am încheiat și a 7-a rundă. Da, am încheiat-o. Acum 10 lei sau 5.000 de lei? Ori 10 lei, ori 5.000 de lei sunt în cutia ta. Da. Vine o ofertă din partea băncii. Dacă refuzi oferta, pleci cu banii din cutia ta. Dacă nu joci, cutia cu numărul 25. Da. Sună banca. Eu răspund, spun bună seara din nou. Da? Da? Mulțumesc. A 7-a ofertă și ultima este de 2.510 lei. Dacă nu bați palmă, mergi acasă cu banii din cutia ta. 10 lei sau 5.000 de lei. Decizii, indiferent decizii, dacă accepti decizii sau nu, poți juca cutia cu numărul 25, care îți poate dubla suma, îți poate aduce un bonus de 5.000 de lei, îți poate înjumătăți suma, îți poate lua toți banii sau te lasă să pleci cu banii câștigați. Nu batem palma. Nu batem palma? Nu batem palma, doar îți strâng mâna. A fost delicată, cam mi-a fost teamă. Bun! Ce cutie deschidem? Cutia cu numărul 6 sau cutia ta cu numărul 10? Cu 6 ai jucat la națională? Da, este numărul de pe tricoul meu. Și vă rog să nu-mi spuneți nimic. Da. E roșu, Ana. Ce cutie deschidem? Tot aia e, oricum cu banii de aici. Ia să vedem. Deși m-am simțit tare bine aseară cu Mădălina. La hotel, ne-am cunoscut puțin mai bine, am discutat. Și acum m-ai lăsat să mă chinui și pe mine. Știu, dar trebuia să mă ții minte cumva. Da. Cum altfel? O să deschid cutia mea. Te rog. Haideți, am nevoie de energia voastră. Haide. Yeah! Deschide cutia, mă, da! Bine. Bun. Ok. Acum. Am zis că merg până la capăt. Joci cutia cu numărul 25? O să joc cutia cu numărul 25, da, pentru că am spus că merg până la capăt și așa. Bine, trebuie să faceți și voi. Te rog. Tot timpul trebuie să faceți așa. Alegeți o cutie. Mă gândesc. Mă doar palme. Haide. 25 de Ileana, Alexandru, Ioan, Claudiu.
Bun. Vreau să-mi spui ce parte deschidem. Stânga sau dreapta? Dreapta. Dreapta. Da. Bun. Okay. Două din trei sunt bune. Sunt foarte bune. Da. Să vedem. Ori la bar, ori la spital, nu? Deschidem cutia ta? Mă încurajați sau nu mă încurajați? Asta aștept! Sodem de balade, haiducești, data viitoare ne încumetăm din nou. Sunt Cosmin Seleși și vă salut. Bine,